Bună ziua! Suntem în zona Oltului, mai precis în localitatea Prebeni, județul Olt. Mă numesc Huc Adrian și sunt un fermier pe care acord o suprafață de 700 de hectare din aproximativ 6 ani. Suntem în 15 septembrie, un pic cam târziu pentru recoltatul rapiței, deși nu este o perioadă optimă, pentru că timpul este secetos și am așteptat puține ploi. Dar am acceptat ca să folosesc o nouă tehnologie, tehnologia Mizuri. După cum vedeți în spatele meu, este la semănătoarea alimentează atât cu sămânță cât și fertilizare. Vreau să vă spun că am ales această tehnologie din cauza mai multor factori. Am consultat și cu alți fermieri și mi-au spus că au procedat foarte bine anul trecut, ca să zicem, atât consumurile la cheltuieli, cât și la celelalte beneficii. Ca să nu zicem timpul, perioada de lucru, mecanizatorii, consumul de motorină și celelalte beneficii care ar fi necesare unei însămânțări. După cum vedeți și dumneavoastră, terenul este foarte tare, să zicem, din cauza secetei. N-au plouat de aproximativ 2 luni de zile și sperăm că vom avea un succes în perioada următoare. După cum vedeți și dumneavoastră, am ales această semănătoare ca să menținem apa în sol pe cât este posibil necesar. Am solicitat acestei firme pentru ajutorul lor, SCETU Farm, ca să vină în sprijinul nostru pentru a însămânța o cultură de aproximativ 300 de hectare. Suntem bucuroși că ne-a onorat și le mulțumesc domnilor pentru prezența care au făcut-o. Am ales tehnologia Mizuri, după cum v-am mai spus și dumneavoastră, din mai multe puncte de vedere. Este însămânțarea o singură trecere. Nu folosim arătură, nu folosim metoda clasică care o foloseam înainte. După cum vedeți, menținerea apei în sol este foarte necesar la momentul acesta. Tehnologia Mizuri, după cum vedeți, și puteți filma alături și dumneavoastră, face semănătoarea o singură trecere, atât fertilizare cât și însămânțare. Nu mai folosim arătură disc pregătit patul germinativ. O să mergem imediat și o să vă arătăm și cum lucrează această semănătoare. După cum vedeți dumneavoastră, înmânțăm acum cu semănătoarea Mizuri pentru mai multe beneficii. Nu avem operatori cu cine lucra, nu avem timpul necesar, ne presează, consumul de motorină fiind foarte mic, ajunge la 10-12 litri pe hectar și la cheltuielile care sunt, face mai multe operații deodată. Am început să folosim această semănătoare pentru a aduce aceste beneficii. După cum știți, anii precedenți am avut o scădere foarte importantă la recolta de rapiță și m-am consultat cu mai mulți fermieri care folosesc semănătoarea Mizuri de mai mulți ani și mi-au spus că aduce un profit în anul precedent, nu este o semănătoare de viitor. Profitul se cunoaște zilnic sau spus anual din cauza acestor consumuri. Dacă în trecut aveam deja 3 operații la momentul potrivit, arătură, 2 discuri sau 3 sau un tăvăluc pentru a pregăti patul germinativ, astăzi folosim această semănătoare cu un efectiv de 2 persoane, să zicem așa, care ajută la fertilizare și la însămânțare mecanizatorul respectiv.
Deci putem să vă spunem că este un consum foarte benefic pentru firma noastră, deși în ultima perioadă, după cum ați văzut, costurile sunt enorme, atât la cheltuieli de motorină, cât și personalul de mecanizator, care nu este în prezent în toată țara, nu numai la mine în societate. După cum v-am spus la începutul transmisiunii, terenul fiind foarte solid, după cum vedeți, este beton, să zicem așa, nu puteam face față decât cu cel puțin 3-4 operații. De aceea semănătoarea Strip-Till Missouri, după cum vedeți, ne-a făcut un teren foarte frumos, după cum vedeți și umiditatea se menține în sol. Deja la 10-15 cm, unde avem sămânță, avem și umiditate. Vreau să vă spun că principiul de funcționare a semănătorii este prima dată o dezmiriștire, după care vine cu o scarificare care este acționată cu însămânțare și fertilizare. Urmează detasarea roților pentru o pregătire a patului. Ce pot să vă mai spun despre semănătoare? Sperăm că ne vom aduce și nouă beneficii față de ceilalți, ca și la ceilalți fermieri, ca să progresăm și noi în rând pe piața românească. După cum știți că economiile sunt foarte mici și cheltuielile sunt foarte mari. Vă mulțumesc pentru timpul acordat și sperăm într-un an cât mai bogat în 2024.